Salutare și bine ați venit la o nouă analiză în piața cripto. Astăzi este primul videoclip dintr-o listă nouă a canalului meu de YouTube și anume Școala Elliott Wave, în care am să postez analize pe grafice blank și o să vedeți cum se face o numerotare pas cu pas pe un grafic. Aici aveți în față paternurile Elliott Wave și după cum observați avem valuri impulsive, valuri corective și valuri corective complexe. Acestea sunt singurele patternuri Elliott Wave existente și o să vedeți cum le vom aplica în analizele tehnice, iar astăzi o să analizăm prețul pentru Fetch AI. Din valurile impulsive avem aici un impuls care se numerotează 1, 2, 3, 4 și 5 și în continuare o diagonală care poate să varieze, să fie o diagonală de început sau o diagonală finală. Respectiv, această diagonală poate să fie la început, adică un val 1, sau la sfârșit să fie un val 5, o diagonală finală. Valurile corective, avem o corecție de tip zigzag, aici avem corecția de tip flat, care și ea poate să varieze, să fie running flat, valul B să depășească originea valului A și valul C să nu depășească valul A. Sau mai avem încă o variantă, expanding flat, cu valul B care depășește originea valului A și valul C să depășească terminația valului A. În continuare avem corecția de tip triunghi. Acesta este un triunghi care se contractă și aici avem diferite variante. Triunghi running, adică valul B depășește originea valului A, iar celelalte valuri nu depășesc terminația valului A. Sau mai avem varianta cu triunghi în expansiune, adică valul B depășește originea valului 0, valul C depășește terminația valului A, valul D depășește valul B, iar valul E depășește valul C. Aceasta este o variantă foarte rară de corecție. Deci nu o să întâlnim foarte des. Aici avem valurile corective complexe care se numerotează W, X, Y, respectiv ce înseamnă complex. Avem valul W, o corecție care poate să fie oricare din aceste corecții, valul X, o altă corecție și valul Y, o altă corecție. Deci am putea avea o corecție zigzag valul W, o corecție flat valul X și o corecție triunghi valul Y. Aici avem un combo sau o corecție complexă din 3 corecții, excluzând valurile X care și ele sunt corective. Deci putem avea valul W, un zigzag valul X, un flat valul Y, un triunghi valul X, iarăși un flat și valul Z un zigzag. Nu este neapărat această ordine, acestea pot alterna între ele, depinde cum le identificăm. Partea bună este că această corecție combo de 3 corecții este foarte rară. Acestea sunt niște corecții mai greu de identificat, dar pe parcurs vă puteți obișnui și cu aceste corecții. Și aici avem graficul pentru Fetch AI. Ceea ce ne interesează și o să analizăm este această mișcare a prețului de la 3 dolari și 48 de cenți la 0,7 dolari, adică 70 de cenți. Și o să o luăm pas cu pas să vedeți cum se face o analiză Elliott Wave pe această mișcare a prețului.
Și după cum observați, în această zonă marcată de mine avem 3 valuri. Se disting foarte clar 3 valuri. Și avem valul A, B și C. Deci avem de-a face cu o corecție de tip zigzag. Sau să vedem dacă aceasta este un impuls și după cum observați, după această mișcare a prețului, prețul întoarce peste terminația unui posibil val 1. Da? Ajunge în această zonă și identificăm doar 3 valuri pe care le-am numerotat cu A, B, C. Mai departe, după cum observați, prețul a stat destul de mult în această mișcare laterală și cam de fiecare dată când avem astfel de mișcări, primul lucru pe care trebuie să-l facem este să verificăm dacă avem o corecție triunghi. Da? Aici avem corecția de tip triunghi și să vedem. Avem un val A, B și C, iar un val A, B și C. Aici posibil tot un zigzag, iar un zigzag și aici este posibil să avem tot un zigzag. Am observat mai multe corecții în această zonă și avem o variantă posibilă, o corecție complexă W, X, Y. Și haideți să vedem. Avem 3 valuri A, B, C, iarăși 3 valuri A, B, C și iarăși 3 valuri A, B și C. Deci avem o posibilă corecție complexă cu 3 corecții, după cum observați, da? Și am zis că valul W este un zigzag, valul X alt zigzag și valul Y tot un zigzag. Aceasta este una dintre posibilități, să fie o corecție W, X, Y. Dar, după cum observ aici, mai putem să avem o variantă pentru această mișcare a prețului. Și anume o corecție de tip zigzag ABC cu valul B un triunghi. Deci avem valul B un triunghi, avem un impuls aici A, B și aici iarăși un impuls valul C. Și mergem mai departe. În continuare ce observăm? Un impuls 1, 2, 1, 2, 3, 4 și 5. Da, pentru valul 3, 1, 2, 3, 4 și 5 final. Deci se observă clar o mișcare a prețului impulsivă, o mișcare agresivă. După care iarăși avem o mișcare a prețului laterală. Și haideți să vedem dacă am putea avea aici o corecție triunghi. Am uitat să menționez, aceasta este o corecție triunghi de tip running. Observați că valul B depășește originea valului A. Și avem aici un val A, posibil un val B și valul C. Și haideți să descompunem acest val B să vedem dacă poate să fie triunghi. Și avem aici un alt triunghi running. Observați că și aici valul B depășește puțin valul B. Și mai avem încă o corecție A, B, C. Deci în total de la 3 dolari și 48 de cenți la 70 de cenți avem această numerotare ABC, iar o corecție ABC, acest zigzag cu valul B triunghi și iarăși un zigzag cu valul B triunghi. Și ce am spus la început, că valurile corective complexe sunt formate din două corecții, valul W și Y, legate de o altă corecție, valul X. Și avem prima corecție, valul W, valul care leagă prima corecție de următoarea
corecție, respectiv valul Y. Și observați aici că avem o corecție complexă de la $3,48 la 70 de cenți. După ce prețul a finalizat această corecție, observați că avem o reacție a cumpărătorilor și o posibilă întoarcere a acestui trend descendent. Și o să vedem în continuare cum numerotăm această mișcare a prețului. Și observați că avem un prim val 1, 2, un val 3, un val 4 și un val 5. În total 5 valuri. Și am spus aici că valurile impulsive sunt formate din 5 valuri, adică 1, 2, 3, 4 și 5. Având în vedere că paternurile Elliott Wave sunt fractale, înseamnă că aceste patternuri se vor regăsi în alte patternuri și vom folosi numerotări ciclice. Adică 5 valuri impulsive o să găsim și în valul 1. Deci valul 1 este compus la rândul lui din 5 valuri, cum observați aici. Adică 1, 2, 3, 4 și 5 compun un val 1 de grad mai mare sau valul A al unui zigzag. Pentru că zigzagul este format de fapt din 5 valuri valul A, 3 valuri valul B, adică o corecție din acestea, și valul C tot 5 valuri. Și ne întoarcem la grafic și se observă clar că aici avem 5 valuri. Da? Avem valul 1, valul 2, valul 3, valul 4 și valul 5, care formează la rândul lor un posibil val A sau un val 1 dintr-un impuls de grad mai mare. Și avem aici gradul minute față de gradul minuet, care este un grad mai mare. În continuare, pentru această corecție, un posibil val 2 sau un posibil val B, o să mergem pe un interval de timp mai mic pentru a putea observa și a vedea că aceste valuri se regăsesc și pe intervale de timp mai mic. Da? Așa cum am spus, avem aceste cicluri. Și o să mergem pe 8 ore și o să vedem cum putem numerota această mișcare a prețului. După ce am observat aceste 5 valuri, observați că prețul a intrat într-o fază corectivă. Și să vedem ce am putea avea aici. Să verificăm puțin aici. Avem 1,740 acest vârf și 1,741 acest vârf. Deci o să poziționăm valul nostru 1 la 1,741 și de aici o să începem numerotarea pentru această mișcare a prețului la 1 dolar și 11 cenți. Da? De la 1,74 la 1 dolar și 11 cenți. Și haideți să ne uităm din nou pe aceste patternuri să vedem ce am putea să avem. Aici ce vedeți sunt patternurile pentru un trend ascendent, dar aceste patternuri se regăsesc și în trendurile descendente. Și avem aici o posibilă diagonală 1, 2, 3, 4 și 5 pentru un val 1 sau un val A. Și ne ducem mai departe și observați aici din nou o posibilă diagonală. Și avem un ABC, aici iar un ABC, 3 valuri și aici posibil un impuls sau o corecție. Haideți să numerotăm aceste 3 valuri identificate cu ABC și să observă în continuare o mișcare a prețului laterală. Și ce am zis? Că de obicei mișcările acestea laterale sunt triunghiuri. Și avem aici din nou un triunghi running. Observați că valul B depășește originea valului A. Și ce mai avem în continuare? Ce ne-a mai rămas? Ne-au mai rămas iarăși 3 valuri, un A, un B și un C. Și din nou observați că avem o corecție, un zigzag, o corecție, un triunghi și iar o corecție zigzag. Și ce am spus? Că aceste corecții
conectate formează o corecție complexă, respectiv un val WXY. Și avem valul W, valul X triunghi și valul Y, un zigzag. Deci avem două zigzaguri conectate cu un triunghi valul X. Așa cum am observat mai devreme, după terminarea acestei corecții, de obicei, tendința prețului și focusarea trebuie să fie pe schimbarea de trend. Da? Cum ați observat aici, WXY și avem acest impuls. La fel avem și aici posibil o corecție complexă și să urmeze un val impulsiv. Și mergem din nou pe 8 ore. În acest moment, după cum observați, avem un val A, un val B și un val C, pentru că prețul a retras în teritoriul valului 1. Și dacă citiți, sau pentru cei care au citit principiile Elliott Wave, știți că valul 4 nu pătrunde în interiorul valului 1. Deci am putea avea aici o corecție ABC, un zigzag și să continuăm descendent. Dar haideți să vedem, conform principiilor Elliott Wave, unde sunt punctele noastre de invalidare pentru această numerotare. Și mai întâi avem această numerotare pe intervalul de timp de o zi și avem aici punctul cheie, nivelul cheie, care dacă prețul îl va sparge, ne va invalida această numerotare și va trebui să reinterpretăm ce avem de la $3,48 la 70 de cenți. Acesta este un prim nivel, care este un nivel critic, și avem în continuare un nivel cheie. Da? Pentru că am numerotat această mișcare a prețului, o posibilă corecție complexă WXY, iar în continuare lucrăm cu ideea că avem această corecție finalizată la $1,11 și trebuie să continuăm ascendent. Haideți să mergem pe intervalul de 8 ore și ce posibilitate avem pentru a merge ascendent decât cu un 1-2 din valul 3 de grad mai mare. Și haideți să vedem. Avem un val 1, un val 2, 3, 4 și 5 și acest val 3 la fel se compune și el dintr-un impuls. Am zis că este posibil să fie încă un val 1-2. Când vom ști dacă această numerotare este corectă? În primul rând avem un nivel, acest val X, care conectează aceste două corecții, peste care prețul trebuie să treacă, și anume $1,47. Acesta este un indiciu foarte important că vom continua cu un trend ascendent care să conecteze acest prim impuls care l-am identificat de la 70 cenți. Și mai avem un nivel, acesta de la $1,35. Deci dacă prețul va trece peste acest nivel, atunci ne așteptăm cu o probabilitate mai mare să continuăm ascendent și să trecem peste acest nivel de la $1,47. Când vom ști dacă această mișcare a prețului în 3 valuri, că se observă clar aici că avem 3 valuri, în momentul în care prețul va sparge acest nivel de la $1,18. Deci dacă prețul se va menține sub acest nivel de la $1,35 și va sparge acest nivel de la $1,18, atunci va trebui să numerotăm această mișcare a prețului de la $1,11 la $1,35 cu A, B și C, iar focusarea noastră va fi în jos, pe un trend descendent. În concluzie, lucrăm cu această idee că s-a terminat de la $3,48 la 70 de cenți o corecție complexă și în continuare o să mergem pe un trend ascendent, adică focusarea noastră imediată pe termen
mediu este pe acest trend ascendent, atât timp cât nivelele noastre pe care le-am identificat mai devreme, respectiv acesta de la 1 dolar și 18 cenți, se va menține și prețul va rezolva aceste nivele de la 1 dolar 35 de cenți și 1 dolar 47 de cenți. La fel, un nivel foarte important este și acesta de la 2 dolari și 71 de cenți, iar dacă prețul va trece de acest nivel, respectiv cu un impuls 1, 2, 3, 4 și 5, după care să avem o corecție, atunci ne putem aștepta și putem analiza pe un interval de timp mai mare aceste mișcări de preț. De aceea am spus că aceste patternuri sunt fractale și ciclice. Cam atât pentru astăzi. Vă mulțumesc pentru atenție și dacă aveți întrebări, aștept întrebările voastre în comentarii. Vă doresc succes la tranzacționare!